S-aude bine? S-aude, da. S-aude. Ce ați face dumneavoastră, adică ca să vedeți iar tribunele pline? Eu aș face multe, dar nu mai pot. Aș vrea în primul rând să fiu televizor. La cum era tribunele pline care, dacă acum ar fi așa, trebuie programul, nu știu, juriști cum aveam locuri, cam pe repun s-a putut și unde tot necupătoare erau. Era stilul meu de joc, avem echipă bună, am fost un procurator și jucam pe la centru, mă iubea lumea, ghinion. Eu m-am distrat foarte mult în campionatul ăsta. Am fost în B, dar jucam în națională, dar mă simțeam foarte bine, jucam la ora 11. După masa eram la șpiț. Dar credeți că de-aia ați jucat dumneavoastră așa bine, pentru că ați fost fericit pe teren? Adică ați trăit fotbalul așa, cu zâmbetul pe buze? Nu, tată, era... Asta era viața nu numai la fotbal, la toate sporturile care ne-au dominat tot timpul ăla. Pot să spun box, lupte, gimnastică. Mi-a plăcut să fiu iubit așa, de cauza că să fac ceva spectacol pentru ei. Că așa de s-a părut mie și până la urmă bine a făcut. Eu sunt iubit și ne mulțumesc la toți că mai și cred că am fost și eu ceva pe Va mai fi rapidul nu, pe jumătate? nu e vorba de rapid, nu există. În general, acum, la ora actuală, nu rapid. Uite, cine joacă, acum să spun ceva, uite, cine joacă nocturnă, noi nu știm nocturnă, pe timpul ăla. Nimic, jucam pe Republicii, care abia mergea becurile. Aveați becuri de-alea prinse cu sârmă? Da, mă, la nocturnă. Adică, așa era, hai să zică lumea că era fraier. Nu, era timpul. Dar erau foarte. Da. Fraieri cum eram, dar eram fericiți și... Și nebun. Da. Asta e Nike și acum, uite. Avem două echipe. Uite, vin ceva sărace, dar mâine la fel, iar altul. Veniți și mâine? Da. Dar veniți de... Eu sunt alcațiu, eu joc acest lucru. V-am văzut odată, când erați la fotbal. Azi am jucat cu caționat, joc cu timpul. Adică la 20, că nu mă țin picioarele, am făcut da, nu. Dacă nu fac mișcare, mă simt corect. Și dacă nu vin la Giulești. Și eu mă bucur acum că Rapidul o să fie făcut stadionul nou. Măcar mai micuț așa, că nu la tine, nu cred că asta. Da, și măcar că e Rapidul și atunci să avem și noi echipă, măcar și încă. Așa e, măcar să avem unde să venim. Da, bă, așa, bine ai zis, bravo, să rămână. Așa, adică uite, vin și acum și mâine, e viața mea, viața mea. Mulțumesc bine, adică să mai rog ceva. Puteți să le transmiteți un mesaj de Paște rapidiștilor? Ce să le zic? După timpul nostru nu mai conta, dar măcar să ținem steagul sus cu ce avem. La mulți ani. Hristos amin.